Aceasta este casa din exterior, cu poarta pentru acces auto. Drumul este luminat cu toate utilitățile, gaz, canalizare, apă. În spate va fi amenajat un loc de joacă pentru copii, în suprafață de 500 de metri. Aceasta este intrarea în casă, iar în spate este terenul propriu-zis al casei, suprafața totală a acestuia fiind de 460 de metri, terasa. În mod normal în proiect are 20 de metri, așa a prelungit-o puțin și a mai prelungit-o cu 1,5 m pentru a beneficia de o terasă mai mare. Aceasta este casa, iar aceasta este curtea, care este peste media curților pe care le puteți întâlni la o casă de acest gen. Această terasă se poate închide dacă doriți. Și așa arată casa pe interior. Aici este living-ul. Aici sunt scările. Urc la etaj. Baia. Cu duș la cererea clientului. Iar aici este bucătăria cu cameră tehnică. Avem aici centrala, este deja montată, destul de spațioasă ca să și depozitați ceva. Iar aici este terasa, o terasă foarte mare, 30 de metri, cu ieșire în curte. Curtea iarăși, terenul total are 460 de metri, iar în spate este spațiu suficient să amenajați o curte, un loc de joacă, grătar, puneți piscină, absolut tot ce doriți. Aceasta este bucătăria, încă nu este pusă gresia. Și ajungem în living. Da? Ieșirea are și un mic hol care se poate închide. Vedeți? Iar acolo este poarta și poarta pentru mașină, unde se poate parca mașina în curte. Se poate parca și pe stradă, dar este loc și în curte pentru două mașini. Urcăm acum la etaj, unde sunt amenajate 3 dormitoare și 2 băi. Un dormitor, cel de aici, din stânga, are și dormitor, are și baie. Aici au preferat să-și facă un dressing, dar în mod normal este prevăzută o baie, ieșire pe balcon, cu vedere în curte. Aici vecinii deja au amenajat cu piscină, cu gazon, foarte frumos. În hol, din hol avem acces la 2 dormitoare și o baie. Aceasta este baia, încălzirea este în pardoseală. Aici nu a fost încă montată cada. Iar aici avem distribuitoarele pentru încălzirea în pardoseală. Un dormitor, finisajele sunt de la Bella Casa. La alegere, bugetul este de 80 de lei pe metru pătrat. Dormitorul acesta cu un balcon foarte mare pe colț, deci din dormitor se poate ieși pe balcon, cu vedere la stradă. Și vedeți, balconul este pe colț, așa, este foarte mare și acesta.
Așa arată curtea, locul în care intră mașina. Aici s-au făcut mici săpături, dar se remediază repede. Iar aici este al treilea dormitor. Are aproape 14 metri. Geamurile sunt de la Salamander, tripan. Da, cu închidere secustică. Da. Se deschide și așa. Au și microventilație, aceasta este poziția. Și sunt pe gri antracit. Geamuri Salamander de cea mai bună calitate. Iar finisajele vi le puteți alege. În acest caz s-a ales gresie pe hol și în baie. Iar în dormitoare, după cum puteți vedea, este acest parchet care imită lemnul. Scările, iarăși la alegerea clientului, sunt din lemn. Sunt foarte frumoase scările. Acestea depășesc puțin bugetul, dar ideea e că se pot pune. Puteți pune parchet sau puteți pune și gresie. Ne-am întors din nou în living. Livingul are 24 de metri, 24,9 pe 25 de metri, destul de mare. Finisaje de calitate. Finisajele sunt de la Bella Casa. Iar bugetul, v-am spus, este de 80 de lei pe metru pătrat. Dacă doriți să vă alegeți alte finisaje, puteți pune diferența. Ok, sper că vă place această căsuță. Se vor construi mai multe. Prețul este 145.000 cu încălzire în pardoseală. Cele două din capăt sunt la roșu și sunt încă de vânzare. Aceasta și cele pe care vi le arăt acum sunt deja vândute. Vă doresc o zi bună!